tot ce trebuie să știi despre vocalize în doar 3 minute. Haideți să te învăț cum se fac vocalizele, de ce se fac vocalizele și care sunt vocalizele cu care mergi la sigur și pentru încălzire și pentru vindecarea vocală. Cel mai important lucru, de ce facem vocalizele? Gândește-te la tine, ca și cântăreț, ca la un sportiv de performanță. Pentru a putea ajunge la performanță, pentru a putea face ceva extraordinar, trebuie să te antrenezi în fiecare zi. Și înainte de fiecare antrenament, ce face un sportiv? Se încălzește. De ce se încălzește? Pentru că nu dorește să ajungă la accidentări musculare, de tendoane și așa mai departe. La fel și vocea, dacă dorești să nu ajungi la accidente, efectiv, care pot fi reale, hemoragie, decors vocale, polip vocal, nodul vocal, disfonie, răgușeală, să rămâi fără voce în timpul spectacolului, este indicat și musai, zic eu, să faci încălzire înainte de fiecare sesiune de cântat. Cum ne încălzim? Care este metoda potrivită? Încălzești pe forță, încălzești pe piano, încălzești pe voce mai micuță, voce mai mare? Cum se face chestia asta? Gândește-te că pentru a alerga la un maraton, un alergător de performanță niciodată nu va face 30 de ture pentru a se încălzi. Va face niște întinderi, va face niște exerciții cu genunchii, va face niște fandări, va face poate o tură de teren, însă nu foarte extrem, da? La fel facem și cu vocea. Adică vocalizele se fac pe moale, pe voce liniștită, pe liniște interioară, pe calm. Nu faci în viteză nebună, nu faci cu o forță foarte mare, decât dacă ai nevoie să-ți exersezi anumite pasaje sau anumite probleme de tehnică exact pentru agilitate, pentru viteză și așa mai departe. Însă încălzirea normală, pentru studiu sau pentru concert, se face pe o voce foarte, foarte calmă. Ok, și ce vocalize facem? Mai întâi începem cu vocalize pentru relaxarea corpului nostru, limbii, buzelor. Pentru mușchii feței, pentru limbă, relaxarea limbii. Apoi vom face vocaliza mută, care încălzește încet, încet cavitățile, da? Nu foarte apăsat, să nu se simte tensiune aici. Iar apoi vom începe vocalize normale pe vocale. Eu recomand să se înceapă cu U, apoi cu I, O, A, E. Vocalizele pot fi de la 10 minute până la 20 de minute înainte de a cânta și încă un detaliu important. A cânta un cântec înainte de a cânta un spectacol nu înseamnă încălzire.